Salutare lume, eu sunt Alfeu și bine ați venit la seria noastră de Skywars. Suntem aici pe Ducadu, un nou server, este mai bun, mai frumos. Aia cu notback, nu știu de ce am lag ăsta. Nu, refăte, nu mai fi lag. Nu mai fi lag, mă, nu mai fi lag. Scuzați-mă că n-am mai post. Am fost foarte ocupat. Nu, am fost chiar ocupat rău de tot. Slimbelul cu notback. Hai să ne luăm și armurile. Stai să pun asta aici. Așa, să ne luăm și astea. Sabie n-avem. Sabie săbiuță. Să punem aici așa. Scuzați la ăsta infernal, adică nu e prea infernal, dar nu știu ce are. Asta e mapa mea preferată. Uneori pe unele insule dropează. Da, vorbesc serios. Chiar este adevărat. Adică dropează iteme, adică pune iteme acolo. Le are pe... nu știu cum să zic. Are niște iteme. Au uitat ăia să le pună sau care au făcut mapa și asta s-a întâmplat. Ne trebuie chestplate. Fără chestplate e cam rău. Bă, ce de la server? Că eu în niciun caz. Uite la acolo. Să dăm cu arcul. Ai de capul meu. Am avut lag. Am avut lag și te-am văzut ca și-al bătea. Da. Majora, nu vă uitați. Băi. Filmez. Hai. Stai, unde nu mai înjura. Hai, mă. N-ai înjura. Da. Bă, ce lag are, mă. Adrian. Tu nu mai înjura. Cum ar fi tu nu mai înjura. Da. Așa, hai. Hai pe el. Să ne punem chitul. Hai, chitule. Hai să putem și chestul pe... pot să-mi pun chitul, dacă votez chestul. Că trec secundele prea repede. Era ce m-a spus. Aici. Hai, mă sparge, da. Hai, mă sparge bloc odată. Vezi că știm. Pe noi nu interesează diamondurile. Și o de acolo. Bun, chestplate de diamond. Care ne ajută chiar foarte mult. Ne ajută mult. Bă, dar ce e cu lagul ăsta, mă? Pe 2 și asta pe 3. Haide, mă. Așa, hai să ne punem armurica noastră. Ne mai trebuie o cască. Ups. Bă, duci proști. Hai, mă. Așa. Hai, mă, dată. Uite-l aici acestul. Hai să-l luăm. Hai, mă.
ce lag are. GG for me. Good game pentru mine. Pentru că, ia uitați ce avem noi. Arc cu flame. Și e bun. Am aruncat Ender Pearl. Are Infinity, deci e bun. Bă. Hai mă, dat. Lasă-l de naiba. Parcă mai văzut un chest aici, da. Bă. Sper ca meciul ăsta să fie bun, să câștigăm, să nu avem nicio problemă. Și așa ar trebui să fie. GG for me. Așa. Să luăm și săgețile astea. Ăștia. Uite și casca, am găsit și cască, fix ce ne trebuia. Am luat buți pentru că era nevoie de ei. Avem speed boost. Avem jump boost, nu speed boost. Speed boost. Haide să intrăm aici. Deci avem o armură chiar foarte bună și ne ajută chiar foarte, foarte mult. Din rău încerc pe aici. Hai mă! Hai bă! Am câștigat? GG for me, GG for me, GG for me. Hai să scriem good game. GG. Așa. GG. Hai mă. GG. Așa, să mai jucăm un meci. Păcat că n-are instant mod Ducadu. O să vă las IP-ul în descriere. Scuzați aia, dar e spray. Mașinăria aia de dă cu spray la fiecare minute. Scuzați. Nu știu cum se zice. Dă una. Hai mă. Bă, ce. Hai, sper să fie o mapă bună. Să ne placă mapa. Să nu avem nicio problemă să câștigăm. Bă, nu știu mapa asta. Da. Lagul ăsta nu știu de ce e. GG. Asta e mapa. Aia și asta e mapa mea preferată. Deci astea sunt cel mai șmecher mape. Cred eu. Din prima. Păi, ce-a fost asta? Avem din prima chestia cu knockback. Hai să luăm și... Puneți-mă aici. Să luăm și săgețile. Ne trebuie o sabie. Avem aici în chest. Hai să punem arcul pe 2. Să ne punem armurica. Tăflica. Armurianul. Armurian. Fac și eu ca X-Lader. Armurianul. Hai mă! Bă, ce lag, ce lag, bă, ce lag, bă, ce lag, bă. Să nu spui că am căzut afară din mapă. GG. Hai mă! Eu chip la joc, dar știu că nu mă aude. Eu știu că nu mă aude jocul, dar totuși chip la el. Mărope. Avem mărope, super mecher. Hai mă! Scuzați-mă cu porcăria asta de lag. Auzesc lag. Și nu știu de ce e. Cred că e de la server sau de la Fraps. Că înainte nu merge așa.
Hai, așa. Hai că acum avem mai bine. Ne trebuie pantaloni. Hai. Hai că te omor. Dăm pantaloni. Dă-mă pantaloni. Hai, mă. N-avem sabie mai bună. Dar ce-i cero și ce-mi dă? Nimic. Eu i-am cerut pantaloni. Nu buți. Hai, mă. Bă. Să urcăm aici sus. Scuzați lagul ăsta. Nu știu ce naibii are. Iarăși. Bă, un moment fără lag există. Asta e mai bine. Să ne suim de aici și să îi killărim. Hai că ăla e acolo, ia. Se uită la mine? Unde am tras? Puțin mai sus trebuie să tragem. Ia. Da. Nu pot. Nu pot sta acolo. În ăsta pot trage. Hai. Hai să-l dau jos. Da. Hai, mă. Bă, chiar acum se apucă să fie lag. Hai, mă, că azi foarte mult. Bă, de ce? Ce naiba stă în aer? Nu. Dani și Varela. Deci nebun. L-avem pe Varela. De la FCSB-ul ăla. Tu mă enervezi, trebuie să te omor. Că mie nu-mi place FCSB-ul tău. Trebuie să te omor neapărat. Trebuie să fii mort. Cine a dat? Cine a dat? Cine a dat? Cine a dat? Cine a dat cu ou? Cine a dat cu ou? Cine a dat cu ou? Bă, tu dai cu ou după mine? Bă, tu dai cu ou? Să mâncăm repede. Bun. Mă rupe. Hei! Să nu spui, să nu spui. Nu, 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 please, nu, please, please, please. Please, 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 dă-te în lagul, mătii. Scuzați-mă, dar mă enervează lagul ăsta. Tâmpit. Ne-am teleportat, ce bine. Bă, dar ce săritură. Aoleu. Stai să-i dăm. Hai, bă, odată, bă. Da, nu am bătut. Fraier ești tu. Da, și... Scuzați-mă că n-am mai postat. Scuzați-mă că n-am mai postat și... Bye, bye. Bye, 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 bye. Cam acesta a fost episodul. Eu am să mai revin, dar nu așa des, că nu am timp.